Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod dintr-o nouă serie nouă-nouță. Se cheamă Subway Surfer. Am înțeles că jocul ăsta este un joc foarte tare. Probabil unii dintre voi l-ați mai jucat pe telefon, pentru că este un joc acum. Și jocul ăsta e un joc foarte tare. Vă recomand că este foarte tare, este cu agilitate și de-astea. Asta e de imitat pe play. Parcur! Sunt un copil cu parcur. Deci nu. Mersi. Super Girmy. Ok, m-am văzut de ăla. Double tap cu hoverboard. Un hoverboard. Puncte, erau puncte acolo. Uite un S de la șarpe. Un sand. Am un hoverboard. Dacă vă place această serie, oameni buni, și vreți să o continui, lăsați un like, să vă abonați și hai să trecem la video. Mamă, îmi place. Uite un A de la Andrei. Asta e numele meu. Asta e numele meu pe el. Acest joc este foarte mult inspirat acolo. Acest N de la 9. Adică de la 9 cifre. Lucrul ăsta e foarte tare, vă recomand cu încredere. Mie nu-mi pasă ce se întâmplă. Uite, nu le găsesc și eu pe D de la... Uite-l pe D. Pe D de la... Dracu. Și un J de la... Opa. Și un J de la... Jake. Și un J de la... Iacob. Îmi place magnetul ăsta. Mi atrage banii spre mine și va de capul meu. Nu! Nu pasă. Am și lag. Am hiperagilitate. Erau niște botoși acolo. Am hiperagilitate, cel mai agil din nu. Ok. Să ne prefacem că aia nu s-a întâmplat absolut deloc. Haide, e foarte bună asta. Super botoși. Am și sărit când i-am luat, știi? I-am luat și avem aici niște bănuți. Pot să le dau double F. Am ajuns cel mai departe, om de pe pământ. Nimeni nu o să mă întreacă niciodată. Bine, poate o să mă întreacă cineva vreodată, dar nu azi. Nu azi. Pot să-mi upgradez astea. Coin magnet. Double multiplă, chiar nu știu ceva ceva. Super jetpack. De ce nu mă și mie o șansă de a-mi da și mie aia? Singurul zi o să cumpăr cât bănuți mi ajung. Niște hoverboard-uri de-astea normale. Jake. Jache. Începem cu jache prima dată. Și avem Mi. Ok, e cu Mi. Ce asta? 3 key pe care nu am nevoie. Avem niște borduri, uite. Asta are un timp limitat. 1, 2, 3, 4, 5. 5 alea. Bubble trail. Buble. E un loc de board. Uite, este, uite. Loc de Star Trail.
E un loc double jump, da. Speed up. Speed up, please. Și caractere. Gift. E un loc dark outfit. Wow. Îmi place acest dark outfit. Dar oare contează și caracterul, adică outfit-ul tău? Nu cred. New. Show. Aoleu. Urlă familia mea nebună. Opa. Yay! Dublu puncte. De care nu o să am nevoie niciodată. Dublu puncte. Plac dublu punctele. Bănuții ăștia da, mai bănuții. Uite, mă lovesc cu capul de aia și nu am putut nimic. Uite, o junglă. E o junglă asta. Uite, iau bănuții în picioarele mele. Nu! N-am fost eu, domnule polițist, dar a fost trenul, da. A fost trenulos. În fine. Ce hiperagil am fost acolo, am fost un hiperactiv om de pe pământ, care hiperactivitatea mea nu poate să fie niciodată întreruptă. Uite-te și tu la mine cât de agil sunt, nu sunt nimic agil acolo, da. Un A de la Ardei, nu de la Andrei, de la Ardei. Ardei sunt blumi, Ardei, Arnei. Yay, jumpă de săr de câte milioane de ori vrei tu. Yay, mai multe puncte. Puncte gratis. Tare. Tare. Un Schweizer, ia uite-l. Nu o să mor niciodată, cel mai probabil o să... Da. Nu mai venit nicio idee. Colectează 200 de bănuți. Deci sunt mari, care nu sunt bănuți. Dita mai chimpanzei, dita mai pietrele de bănuți, aurii. Nu vine să-i mănâncă, parcă arată ca o ciocolată. Da, am crezut că vine tot pe partea. Mini scor mare! Un nou scor, record! De. Ia să-mi upgradez. Uite ăștia, că-mi place. Să dureze mai mult și să-mi ofere dublu puncte. Mai bun, dacă v-a plăcut acest episod și vreți să nu să continuăm episodul, să continuăm această serie, lăsați un like, să vă abonați și noi o să ne vedem data viitoare. Pa!